Bună ziua, dragii mei! Mă numesc Rodica Cocalea și astăzi discutăm despre piramida patulateră regulată. Piramidele egiptene sunt cele mai vechi dintre cele 7 minuni ale lumii și singurele care au supraviețuit timpului. Deși pe platou din Egipt sunt 10 piramide, cea a lui Cheops este cea mai mare dintre ele, și se crede că numai ea a fost inclusă între minunile lumii. Piramida lui Cheops a fost construită între anii 2700-2500 înainte de Hristos. A fost cea mai înaltă construcție din lume, mai mult de 43 de secole până la construirea turnului Eiffel. Iată elementele piramidei patulatere regulate. Deci baza piramidei este un pătrat cu muchia bazei AB egal cu L mic. Muchile laterale VA, VB, VC, VD sunt toate congruente, pentru că este vorba de piramidă regulată. Deci acestea sunt triunghiuri isoscele. VO, înălțimea piramidei, cade în centru bazei, fiind piramidă regulată. OM este apotema bazei, iar VM este apotema piramidei. Desfășurarea piramidei regulate. Suprafața laterală a piramidei regulate se desfășoară în patru triunghiuri isoscele, iar baza știm că este un pătrat. Legătura dintre apotemă, muchia laterală, înălțime în piramidă regulată este următoarea. Deci noi putem încadra în trei tipuri de triunghiuri dreptunghice, odată în triunghiul VOM și scriind teorema lui Pitagora, obținem prima relație. În triunghiul VOC, legătura între muchie laterală și înălțime, a doua relație, teorema lui Pitagora în acest triunghi. Și mai putem să intrăm în triunghiul VMC, cu măsura unghiului M de 90 de grade, iar scriind teorema lui Pitagora, obținem cea de treia relație. Formulele pentru piramida patrulateră regulată. Area laterală este perimetrul bazei ori apotema piramidei supra 2. Formulă valabilă pentru orice piramidă regulată, pentru că doar în piramidă regulată putem vorbi de apotema piramidei. Area totală la orice piramidă este area laterală plus area bazei, iar volumul piramidei, area bazei ori înălțimea pe 3. Dacă discutăm de piramidă patrulateră regulată, baza știm că este un pătrat și atunci avem perimetrul pătratului 4L, deci de 4 ori latura, iar aria pătratului latură la puterea 2. O aplicație. Se dă o piramidă patrulateră regulată cu apotema de 10 cm. Deci VM este de 10 cm. Se dă perimetrul bazei egal cu 40 de cm. Deci știm că perimetrul bazei, baza fiind pătrat, va fi egal cu de 4 ori latura. În cazul nostru, perimetrul bazei este 40, egal în cele două relații. Perimetrul bazei egal 40, de unde latura, muchia bazei, este 40 împărțit la 40 cm. Ca să calculăm înălțimea piramidei, ne încadrăm în triunghiul VOM, care este triunghi dreptunghic în O. Deci în triunghiul VOM, măsura unghiului O de 90 de grade, OM este apotema bazei, deci este egal cu latură pe 2, 10 pe 2 egal 5 cm, și scriem teorema lui Pitagora. Și obținem VM pătrat egal cu VO pătrat plus OM pătrat.
VM-ul apotema, știm că este de 10 la pătrat, VO înălțimea 9, știm, OM, apotema bazei, e 5 la puterea a 2. De unde VO pătrat egal cu 10 la pătrat 100, minus 5 la pătrat 25, diferența e 75, deci VO va fi radical din 75, care înseamnă 25 ori 3, radical din 25 iese ca 5, radical din 3. Și atunci, area laterală egal cu perimetrul bazei, era 40, apotema piramidei ne-a fost dată de 10, pe 2, 400 pe 2, adică 200 cm pătrați. Area totală este area laterală plus area bazei, area laterală 200, area bazei, baza știm că este un pătrat, area pătratului latură la puterea a doua de 10 la a doua 100, suma ne dă 300 cm pătrați. Pentru a calcula volumul, area bazei ori înălțime pe 3, egal cu, area bazei am calculat-o, era 100, înălțimea VO este 5 radical din 3, totul pe 3, deci egal cu 500 radical din 3 pe 3 centimetri cubi. Vă mulțumesc, până pe data viitoare!